Salutare! Suntem aici la There Will Be Spoilers. Adică Bogdan. Hai, salut! Și Vlad. Și în acest episod foarte scurt și foarte succint o să facem o nouă recomandare a unui film. De data asta cred că este un film pe care tu, Bogdan, nu cred că l-ai văzut, dar ți-l recomand și ție cu ocazia asta și am ocazia să ți-l explic ție în timp ce îl explic și privitorilor noștri. Este un film care se numește Celda, cred, se scrie C-L-D-A, Celda și o să zic 211 pentru că nu știu să număr în spaniolă. Este un film spaniol al cărui premiză este prima zi de muncă a unui gardian la o închisoare. Și el ajunge, nu are nimic care să-l identifice drept gardian, nu are cuson la el, nu are nimic, cred că are un telefon mobil dacă nu mă înșel, pentru că tocmai se făcea instructajul, în momentul în care are loc o răscoală. Mamă. Iar el este, din cauza busculadei și așa mai departe, este împins într-una dintre celule, celula 211, și el rămâne acolo până când deținuții preiau controlul închisorii, sau cel puțin a unei secțiuni așa, și el devine omul din interior. Pentru că, da, deținuții nu știu, ei cred că el este tot unul dintre deținuți. Și el încă are telefonul mobil la el. El încă, da, cred că poate comunica, sau e o chestie, nu mai știu exact, poate comunica cumva, e o chestie în care... Știe codul Morse. Da, ceva. Deci, și de acolo devine cumva o misiune din partea autorităților de a pune control din nou pe închisoare. Asta e principala chestie. Pe de altă parte este chestia de a îl salva pe el. Unii, cred că chiar directorul închisorii este la modul dă-l dracu, nu contează, nu știe nimeni de el sau așa. Și bineînțeles că de acolo alți deținuți sunt suspicioși la adresa lui și de fapt filmul este despre camaraderia ușor îndoielnică și tot așa plină de suspiciuni care se naște între el și liderul acestor răzvrătiți din închisoare, care și actorul este foarte... mă rog, aici o să ajungem la motive de ce e bine să vedem acest film, dar da, asta e premiza inițială. Și de acolo lucrurile se duc și evoluează din ce în ce mai puternic. Primul motiv pentru care recomand acest film este că este un film de suspans excelent. Te ține cu sufletul la gură, ești așa tot filmul, pentru că mereu există ceva, mereu există câte o strâmbă, mereu este la un pas de a fi descoperit, mereu se întâmplă câte ceva. Deci tot timpul există elemente și, din nou, pioni în joc care fac ca lucrurile să se complice. Apropo de asta e motivul numărul 2. Atunci când ceva se poate întâmpla prost, se întâmplă. Și asta iubesc la filme și la impro de multe ori. Apropo de accidente, pe care în general noi nu facem scene cu accidente, nu facem scene cu lucruri care se pot întâmpla nasol, dar tocmai asta fac ca drama, ca tensiunea din scenă sau din film sau din tot să crească. Un al treilea motiv sunt personajele principale. Este acest Juan Oliver, care este gardianul, și este Mala Madre, care este principalul, este liderul răscoalei, care și el e într-o poziție de putere care nu e chiar așa, adică e destul de fragilă, că sunt alții care vor să ia locul și lui. Da. Și cumva tot timpul există chestia asta acolo și actorul care îl interpretează, el l-au ales, este fucking scary. Este fucking scary. Are o figură de killer, e ras în cap, are o barbă din aia. Deci e un tip care zici că gata, acum ba găsi și un tine. Dacă îl vezi pe stradă, ăla e. Știi? E recuperator. Fix așa e. Iar al patrulea motiv este discursul cumva moral sau întrebarea pe care o pune aici filmul, unde se află oamenii răi, de fapt. Sunt cei din spatele barelor sau cei de dincolo, cei care iau decizii, oamenii politici care iau decizii politice vis-a-vis de situația care se naște, cine pe cine sacrifică ca să își salveze pielea, apropo de directorul închisorii, apropo de oia care mai sunt pe acolo la putere și care pot lua decizii legate de chestia asta, impactul presei asupra acestei, pe ce punem lumina, ce luminăm din partea asta morală, care e albul, care e negru, care e griu în toată chestia asta. Deci, pentru mine este un motiv pentru care recomand Celda 211 cu foarte mare căldură. Cred că mă uit la el chiar în seara asta. Acestea fiind zise, pentru mine cred că e un film de 8 din 10. Îl recomand cu căldură, un film de suspans, dacă vreți așa, e și relaxant, dar și te ține acolo încordat. Recomandăm cu căldură aici la There Will Be Spoilers, Celda 211.